altul. De 3 ori mâncări pe zi, Da. nu e ușor să mănânci. Nu. A Și fost eu am un efort, probleme dar... astea. Am probleme, nu-mi trebuie dimineața, nu trebuie la prânz, dar când mă așez la serialele mele, îmi plac foarte mult serialele astea coreene. Eu sunt înnebunit și le urmăresc aproape când se încheie un serial seara, domn rău până a doua zi când trebuie să știu ce urmează, înțelegi? E foarte bine făcut. Eu sunt singurele seriale care nu le văd actoricește. Mă învârt în lumea aia lor, îmi place coloritul, educația, oamenii, intrigile, viața de altor vremuri. Dar îmi place să am așa în față, hapa. Când se termină în 2 ore serial, că nu văd ce mai intră pe aici. Bine. Ia să terminăm. Deci. La Manolia e nona. La Manolia e nona. Nu-mi cânta. La Manolia e nona. Și cum ar fi vorbit asta? La Manolia e nona. La Manolia e nona. La Manolia e nona. E cântatul de mască. La Manolia e nona. La Manolia e nona. La Manolia e nona. Lasă să zibreze tot. La Manolia e Domnul vine de aici, nona. din adâncim, din La călău. Manolia e nona. La Maria e Nelia. La Maria e Nelia. Lunecă pe aia. La Maria e Nelia. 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 La Manolia e mia nona. La Manolia e mia nonna. De 10 ori mai vorbit, cum așa. La Manolia e mia... După ce te încălzești, te curăți, mergea. La Manolia e mia nonna. La Manolia e mia nonna. La Manolia e mia nonna. La Maria e Nelia. La Maria e Nelia. La Maria e Când el Nelia. a cântat nici o secundă. La Maria e Nelia. La Maria e Nelia. Nu asculta ultimul cuvânt. La Manolia e nona. La Manolia e nonna. La Manolia e nonna. La Manolia e mia nona. La Lunecă pe aia. Manolia e mia nonna. Vorbește bine. La Manolia e mia nonna. Atenție, susținerea e egală de la început la sfârșit. Faci la Manolia e mia, s-a dus. La Manolia e mia no. Adică jetul de aer sonor curge până la capăt. La Manolia e mia nonna. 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 La Maria e Nelia. Deci, încă o dată. Pe centru ești tenor. La pasaj ești bariton. Și la acut ești bas cantabil. Ca adâncime. Deci ai la Manolia e nona. La Manolia e nona. La Manolia e nona. Adâncimea e gat invers. Cu cât te duci în sus, zi mai dăm pivniță. Și pleacă de vorbitul. La Manolia e nona. La Manolia e nonna. La Manolia e nonna. La Manolia pe holit. La Manolia e mia nona. La Manolia e mia nonna. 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 Așa, dragă moșule. Și tu, Doriță, ce ai cântat până acum? Adică piese, așa, mă. Piese. Cum stai cu muzica? Cât știi? Te descurci să citești o partitură, adică partitură? Notele și... Notele, Da, da, mă descurc. Asta e bine. Da. Am făcut și școala de arte 2 ani și am mai depins de Asta pe e bun. acolo. Asta e bun. Și
Am început cu bariton. Ca și bariton. Asta e foarte bine. Da. Dacă toți tenorii ar începe ca bariton, n-ar avea probleme vocale. Da. Pentru că e ambitusul central în care se poate cânta fără niciun fel de tehnică, fără să ai probleme. Da, doar că îngroșam foarte mult și... E o formă, așa se manifestă glasul până intră pe vadul lui. Știi? Da. Dar ai să vezi cum... Și-am- E o senzație numai de îngroșare. Pentru că ăla va fi cu timpul rădăcina notelor înalte pe care le cânti. Dacă nu ai rădăcina aia, atunci ești... Bine, eu îngroșarea o făceam din laringe, nu făceam din adâncime, deci... Îngroșam foarte mult ca să sune ca un bariton mai mult, că vreau să imit. Era o intuiție care nu era rea. Dar dacă aia se păstrează, ai să vezi cum în clipa când găsești adâncimea, ai văzut și la Costică, ca și Baiară, o voce foarte frumoasă de bariton. Și El era la corul de la Constanța, nu? Sau unde? era teologia la Constanța. Da, da, pe am... Și a venit aici la opera. Mhm. E la opera la București. E în corul operei. O voce foarte frumoasă. O, da, foarte bună. Păi eu am câțiva din cor care, dacă îi auzi, dar le-am ținut acolo. Știu, Pentru și că baci, pentru și vremurile astea, stați voi că e post sigur. Mhm. Și sunt plătiți bine, sunt apreciați. Eu am o următoarea teorie, să vă spunem și lui Tudorel, în solistică. Tu te pregătești, iar când vrei să te înjure lumea, faci un pas înainte. Nu e nevoie de atâtea lucruri. În solistică. Că la acord nu prea știi pe I-ai ce. spus ce e vocea? I-am spus. Da, mi-a zis. Ai învățat treaba asta? Nu ține minte. Că dacă vreodată se poate desminți, adu-l de mână aici să-l văd și eu. Bine. Da. La mia nonna e Manolea. Deci, baza vorbitului e în cant. Așa cum am discutat. Tu trebuie să-mi vorbești pe exerciții, pe notele astea și atunci ai vedea cântatul cel mai sigur din lume. La mia nonna e Manolea. La mia nonna e Manolia. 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 De ce spun eu tenor, bariton, bas? Pentru că pentru a imita un bariton trebuie să lași laringele mai jos, fără să vrei tu. Iar ca să imiți un bas, îl lași de tot exact ce trebuie pentru acut. La mia nonna e Manolea. La mia nonna e Manolia. Pentru că tu poți să-l cânti și cu un timbru încântat, poți să aplici timbrul că poți să faci. La mia nonna e Manolea. Asta e bun așa, ca efect pe aici, pe acolo. Dar nu-i de siguranță. Decât dacă cânti ceva așa până prin fa, sol. Dacă ai lucruri de susținut pe coloană, că trebuie să te înșurubești, nu poți merge. Și atunci imiți un bac. La mia nonna. Tu ești tot tenor, să ne înțelegem. Numai senzația e că tu cauți adâncimea, tehnica tonului. La mia nonna e Manolia. Primul la foarte adânc. Cum ar cânta un... La mia nonna e Manolia. La mia nonna e Manolia. La mia nonna e Manolia. Ce te faci? La. Nu. La mia nonna e Manolia. La mia nonna e Manolia. La mia nonna e Manolia. Și acum asta ai vorbit. La Manolia e mia nonna. La Manolia e mia nonna. Să împingi, numai să vorbești. La Manolia e mia nonna. La Manolia e mia nonna. Nu mă aluneca aerul. La Manolia e mia nonna. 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 Și mă liniște. Așa trebuie. Așa
după o pauză lungă, de-abia îți revii să deschizi gura. Nu e adevărat, nu e adevărat, nu. Adică odată un antrenament făcut și tu nu-l faci prima dată. Îți revii după... Dar chiar că depinde de la zi la zi. Nu, păi, tu A fost și cam frig acum. Poftim? Ieri a fost cam frig așa și dacă am dat mai... Păi, dragii moșului, meseria asta e imbecilă, care eu nu recomand la nimeni să o facă. E foarte sensibilă. Nu e... Adică orice voce umană poate să fie tehnicizată. Deci tehnica vocală nu depinde nici de cultură, nici de școală, nici de nimic. Poți să fii absolut analfabet, că e o treabă musculară. Adică ce faci? În clipa, antrenorul îți călăuzește glazul ca tu să-i găsești adâncimea ca el să primească rezistență. Asta nu știu ce fac. După aia, când instrumentul e pregătit la tăpăleală, atunci când intri în porcăriile astea, știi că ei au schis, ei au murit, că asta se întâmplă cu toate, acolo folosești materialul ca și construcție. Și vezi că sunt amănunte când se formează tinerii ăștia. Păi într-o frază de aia, în succesiunea cuvintelor, fraza e grasă, acolo poți să le exploatezi, să faci un teatru de ele cum nici nu poți imagina. Sigur că dacă le crezi, bravo! Dar cam așa fac toți. Pentru că școala modernă de canto e o școală de aproximație, nu e școala veche. Uitați-vă la toți cântăreții vechi. Dom'le, când îți faci o frază și o structură de text, zici, mamă, ia uite cum cântă. Nu, el nu face decât ce trebuie să zici. Păi l-ascultam de curând m-am uitat pe Giovanni Martinelli, că spuneau care Da. e sunetul di pecora. Păi normal, sunetul de la țăranul, de la câmp și avea o voce... Nu poți imita pe cineva, tu trebuie să-ți cânti glasul. Tu trebuie să-ți antrenezi glasul tău, tu ești tu. Nu să cânti ca X. Nu există două amprente, la fel, deci două voci la fel nu există. În clipa când vrei încerca să cânti ca și Popescu, nu vei putea ca el, dar nu vei fi Popescu, dar nu mai fi nici tu. Înțeles? Și atunci decât să fii Popescu al patrulea, mai bine să fii Călinuț întâi. Exact. Dar noi toți tenorii ar fi trebuit să nu mai cânte nimic pentru că a cântat și Corele, a cântat și Caruso, a cântat și... Păi cum mai se cântă asta când asta a cântat Corele? Foarte bine a cântat, a fost lumea lui la alt rang, la alt nivel, la alți bani. Practic, profesia asta, deci ce am vrut eu să spun, revenind la idee? Orice voce umană poate fi tehnicizată. Orice voce umană poate să fie antrenată ca să, dacă știi un pic de muzică, de care e simplu, trebuie să te naști cu niște embrioni care se dezvoltă din proprie intuiție. Adică să ai un pic simțul frazei, simțul culorii, simțul construcției, muzicalitatea, că altfel ești la nivelul fă ca mine și nu se leagă între ele. Dar nu oricine poate să... Profesia asta e cam pictură, nu? Mare pictură a fost mare, că a fost mare, ai înțeles? Ai alți cântăreți genial au fost, încă au fost genial. Sunt diferite paliere. Păi așa De la este bun, tot. foarte bun, și de la excepțional în sus îi asculți numai, că de ce Herlea n-a putut să fie niciodată un profesor de canto? Și nici nimeni care a ajuns la nivelul lor. Pentru că ăștia de la Dumnezeu, lăsată aparatul fănator așa. Și când Herlea vine și așa, fă dragă așa că e simplu. Dar nu știu. El e simplu. Da. Că așa l-a făcut măsa. Dar cum face, nu... Plus că el a făcut așa vreo 40 de ani. Da. Și ție îți cere un învățăcel să faci așa, la început. Și noi este, cum, dragă? Da, da, nu. Și atunci ei nu pot fi profesori de canto. Ei nu pot să construiască un om de la zero și să ducă până unde poate el, că totul depinde de posibilitățile și de capacitățile proprietarului de instrument. Visul ăsta că fac canto și am să cânt de plăcere, e frumos dacă îl faci chiar de plăcere. Bucuria sufletului
Și dacă nu vrei să faci din el o profesie, atunci ori de câte ori ai ocazia cu diferite oportunități să cânti într-un concertaș, la o invitat undeva, la o masă, se vede o voce educată și place foarte mult. Dar ca să faci meserie, să trăiești, eu le-am spus la toți copiii ăștia ai mei, băi, dacă vreți să fiți cei mai săraci, mai vă faceți asta. Stați cu mâna întinsă. Uite-te la ei. Sunt oameni... Uite ce voce frumoasă are și baritonul ăsta. Sigur, deocamdată e în corul operei, că acolo i-am găsit stabilitatea ca să poată să lucreze, știi? Numai că el poate să țâșnească dacă îl și aude cineva, dar să știi că toate urechile care trebuie să audă sunt fundate cu boabe de interes. Ai înțeles? Și nu pătrunzi. Poți să cânți. Ori, îți mai trebuie... Dom'le, ți-am mai spus eu proverbul despre... Opera asta e frumoasă ca teatru, să o vezi în fotoliu. Până te-ai dus acolo ca un boier, ți-ai pus papionul, miroșea lavandă. Și zici, ce super, să fii cântăreț. Rahat, nu-i super deloc, e o fotărie extraordinar de mare. Dar dacă o faci de plăcere, adică eu mi-am educat glasul atâta cât se poate și cânt în niște formații, mai pot să merg să cânt solistic la o formație de biserică sau la un grup solistic undeva, sau... Asta da, asta se poate. Dar inclusiv până la cei buni și foarte buni să-și facă o iluzie de o carieră visată, nu. Asta e cu tot occidental, să știu. Te-am înnebunit zi, am venit la asta să cânt și ăsta mă pleacă cu... După ce termin el, faci o probă. Da. Și eu îți spun, dacă ești pe drum bun, sau poți să spun, e bine și așa. Nu sunt... Un singur lucru să știi. Dacă ți s-a spus o singură teorie despre cantul, nu poți cânta bine. Teoriile mai mult mi le fac eu, adică... Nu le fă. Nu le fă. Adică încerc să mă uit ce face unul și altul. Antrenamentul e pur, atletic, muscular și ăsta trebuie făcut de mii de ori. Ce antrenamentul? Și unul sălbatic a glasului. Imaginează-ți cum mi-a spus și lui cu legătorii de nuci de cocos. Când truncul are 8 metri și sus, e un pic de verde cu nuci de cocos. La ea ca să urce fără nimic, se tot antrenează de mici, să urcă un metru cade, să urcă doar. Așa și aici. Te tot antrenați până cucerești în ce ți le zici, că aici e treaba. Echilibrul muscular care nu-l gândești. Ăla vine prin muncă. Și atunci când antrenamentul e făcut, deci dacă tu cânti fără să fii studiat cantul, consider un cântat natural, da? Da. După ce ți-ai antrenat vocea, ai antrenat-o bine, e a doua natură. Dacă la prima nu trebuie să o gândești, nu trebuie să o gândești, cu atât mai mult la a doua. Unde începi să gândești? Când treci aici, la bani mărunți. Nu cântatul. Acolo. Bravo, picorul, bravo, bisul, acolo. Dacă nu. Acolo îți spuse niște treburi. Când vine, el joacă și e cu subtilitate spusă. Știi? Ori dacă... Acolo intervine. Ia hai, trece, La Manolia e nona, la Manolia e nona, la Manolia e nona, la Manolia e nona, la Manolia e nona. La Manolia e nea... Vezi, eu vorbesc. Eu la vârsta asta n-aș mai putea să cânt. Dar prin vorbire, prin jetul de aer care vine din vorbit, că asta e baza, eu pot să scot niște sunete ca și când aș cânta. Dacă ar fi să le cânt, după 80 de ani ar fi mai greu. Dar dacă acum mi-aș face, nu am niciun interes, ca pur prin vorbire să pot cânta unele piese, ți le cânt în mod onorabil. La Manolia e nona, Amelia e nona. E un discurs, ca ce spune.
La Manolia e nona Amelia la Manolia. E același lucru. Deci, puiule, nu există respirație. Nu există susținere, exact ce vi s-a spus. Nu, susținere... Nu există Asta, impostație. Da, asta. Nu există cum pui limba, cum pui... Da, nu există, nu. Absolut nimic. Nu. Aici scris curarea drumul. Iar antrenorul îți spune, nu, deschide mai mult ca să coboare la lângă așa. Da. Sonoritatea. Ce se întâmplă? Pedagogul trebuie să audă în tonul celui care cântă ce se întâmplă. Da. Dacă asta nu aude salutare. Da. Și cântatul, până când te obișnuiești, nu e asta pentru venirea a doua și a treia Mântuitorului pe pământ. Ori asta e ce să vezi. Exact. De ce? Pentru că cântatul e forma firească din vorbit, se desprinde. Ori tu când vorbești, te gândești ce faci cu limba, cum respiri. Deci tonul care îl cânți, ăla își ia singur respirația de care ai nevoie, ăla îți face susținerea de care ai nevoie și ăla își cere adâncimea tonului ca să poată ieși liber. Ce fac profesorii de canto, care sunt deținători de vocalize consensuale? Aud un cântăreț. Ei au moștenit vocalizele de la Tante Mița, de la domnul Vai, de la domnul Bucman, de la nu știu. Și este o aceeași vocaliză. Și fac cu tine exerciții. Pleacă de la impostație spre bază, ceea ce nu există să pleci de la acoperișul casei spre fundament. Trebuie să pleci de jos. Greu, dar pleci. Apoi îți ridici pereții încet. Acoperișul e cântatul. Tu poți să faci roz, verde, cum e. Dacă vorbiți vreodată la Târgu Mureș, o să vedeți cele mai frumoase acoperișuri de case acolo. Din țiglă ondulată, colorată, cu smalț dată, o frumusețe, o frumusețe, o frumusețe. Orașul florilor. Și atunci se duce la unul care cântă. Sigur că tu când cânti fraza și dacă pune mâna pe tine, tu ești beton, dar tu nici nu dai seama. Da, nu te gândești la asta. Știi? Și atunci, aha, fii atent când cânti, nu, acum inspiră, împinge de aici, ridică, când inspiri, apasă. Da, am văzut chestia asta la Monserrat Caballé și m-a frapat, adică... Puiule, asta e exercițiul de moarte de om. Poți? Da. Bine. Nu, Da. te duci și un bilet și mai avantajos să stai și să zici, ăla care Cambia di proposito, dacă... La mia nonna, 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 la ui prea sus, au. la mia nonna. Așa, deci regula e așa. Cum pleci de jos, așa ajuns. Deci în clipa când intri în țesăturile înalte, trebuie să vii foarte de jos. Dacă vii, la mea, degeaba o adune atunci, nu. La mea, la, cea egală, vine din filonul ăla de fundul pământului și nici nu trebuie, nici nu trebuie nicio tehnică. Pentru că în clipa când tu cânti pe atenție mare, că la Manolia, Elona, deci tu poți să vorbești pe ele. Dar mi te cânta. La Maria Emilia, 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 de cine e frate? La Maria Emilia, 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 la Maria Emilia. Vii de jos. Aici ești bas. La Maria Emilia, la Maria Emilia, așa. La Maria Emilia, așa. La Maria Emilia. Cum te simți cu gâtul? Bine. Păi vezi. Numai că trebuie să am și mai mare susținere. Nu, asta, nu stați copii. Asta vine și din cântat. Ăsta e antrenament. Antrenamentul, oricât de bine ai fi pus la punct, nu face decât să-ți mențină tonul, să te mișca. Dar, practic, echilibru sonor
Echilibrul muscular se face numai când încep să cânt în repetiție și nu trebuie de asta. De-aia ți-am spus tot timpul. Dacă nu te duci să cânti la niște formații, dacă vă place să cântați, oriunde numai să cântați, voi de voi, adică la grămadă. Formezi auzul armonic, formezi auzul de cor, te obișnuiești cu degajamentul vocal. De la început nu merge. Dacă nu merge. Că trebuie să-ți formezi. Ori ăsta e antrenament fiziologic, nu se cântă așa. Aici se antrenează capitalul. Cântatul e dobânda, sau dobânda lui e cântatul. Deci în cântat poți să cânti și foarte suplu. Poți să cânti și meța voce. Dacă le ai, să ne înțelegem, un studiu și un antrenament vocal, nu-ți creează, că unii mai știu zic așa. Cum, dragă, n-ai meța voce? Păi, dar cu studiu. Nu, cu studiu nu se obține decât făină, ulei și macaroane. Nu, asta dacă le ai de la natură, deci tot ce ai de la natură se dezvoltă. Ce nu ai? Ce nu ai? Sunt voci mai dense care pot oscila între forte, mezzoforte, normal așa, pentru că așa e densitatea lui, că nu-și permite să abandoneze coloana de aer. Și aia va fi, efectul e același. Da, nu știu, de exemplu, simt că într-adevăr am nevoie de foarte multă susținere. N-ai nevoie, tu nici nu știi de cât ai. N-ai nevoie, tu asta Adică faci mai mult, Nu te gândi la ce ai, că n-ai. De exemplu, ultima dată când am făcut seama că era, dacă erau și mai și antrenați. Nu, te simți la fel, să știi că poți veni într-o zi când glasul nu e acasă, de foarte puține ori acasă. Să știi că într-o carieră, ți-am spus eu, cam 20% dintr-o carieră e așa. Pentru tine, că ăla care te E mai bine. Cam până pe la 30, zici, Merge. până pe la 40, bine că a fost. Da. Și de la 40 până la 100% faci o carieră reală, zici, futui mă, mai bine, nu mai bine era să dau 12 lei să stau în rândul întâi să zic, dom'le, când te era ca un câine. Pentru că noi suntem la latitudinea celui care ascultă. Da. Și de multe ori auzi ce înseamnă bunul și frumos, toate sunt relative. Dacă ceea ce vezi sau ceea ce auzi e pe lungimea ta de undă, în văzut, din putere sau cuști, atunci e pentru tine la frumos. E frumos, da. Dar vecinul tău poate nu are. Da. Și tu zici, domnule, ce frumos cântă ce puștul. Eram la Roma și ascultam cântând și pe Del Monaco și pe Corele. Tu le știi astea toate. Și sus la balcon, sus, stau cum stau la fotbal ăștia, galeria care susține echipa. Acești iubitori de operă care susțineau se cheamă tifozi. De fapt ei iubeau acutele, așa? Nu, ăștia erau exact ca și galeria de la fotbal. Venea să-ți facă, să țină cu tine, să-ți facă și dacă succesul tot. aveai kicksuri... Plus că aveai de plătit la toată treaba asta, nu ți făcea nimic gratis. Venea șeful galeriei, la tine seara, maestre, bună seara. Dacă nu ziceai nimic, atunci trebuia să ai un singur noroc pe lume, să cânti bine. Că altfel ai mâncat de viu. Și dacă începeai să fii mâncat, când venea altă dată la tine, ziceai, uite pentru băieți când... Și atunci mă ziceai, bravi! Așa, și acest tifozii, mie îmi plăcea fiecare spectacol să-l ascult de la parter, de la lojă, același titlu, Da. și de la balcon. Ah. Și mi-aduc aminte, în dreapta erau cei care erau Corelul, în stânga erau lui Del Monaco. Și când cânta, nu știu, Corelul, de exemplu, acolo
rar se fluieră, dar când nu le place ceva, bate în picioare, știi? Și cânta Corelia aria, lumea aplauda și ăștia în picioare, acolo sus, știi? Și ăștia alți, al lui Colegio, ma che fa, non vedi canta così? Și el zice, canta come un cane, trăite acolo, că mi-am mâncat viața. Asta e și publicul. Pentru acest motiv, vocea e o părere. Și pentru acest motiv, îți trebuie un sistem nervos extraordinar de echilibrat să poți rezista în meseria asta. Pentru că un cântăreț întâi lovit în sistemul nervos, nu în tehnica vocală. Iar când ai cădere psihică, nici nu dai seama dacă e așa, nu merge nici față. Eu vă rog să constatați un lucru acasă. Când te super pe ceva, ușor răbușești imediat fără să viziți ceva. Da. Am observat asta, da. Ei, asta e. Te supăra, simți că ai răbușit. Deci îți dai seama, reflexul ăla nervos. Deci trebuie să ai așa o indiferență de mod permanent și o piele de bivol pe tine. Câinii latră, caravană. Corect. Da. Ursul latră, cu câinii latră, dar la caravană trece. Dar dacă o faceți așa pentru plăcerea voastră, iată mâncare de pește. Când la chitară, la ceva. Mai câteva Te-ar ajuta mult acorduri așa. Dacă ați face chitară amândoi, v-ar ajuta. Am făcut câteva ore. Eu pot scotine tot timpul. Și oricând faci o plăcere, în plus că te ajută. Dar acordurile care le învățați, să le învățați pe note efectiv. Să-ți spună că nu pe poziție. Fa major, în sol major, asta o faci în do minor, știi? Da. Asta. Și o chitară de asta e o minune când o iei cu tine. În timpul și când doarme cineva încep. Când mi-am cumpărat armoniul ăla, Păi ăsta când l-ați luat? de vreo 2 luni. Mi l-am dorit toată viața. L-am ascultat o singură dată. Dar are altceva. Are căști stereo tot. Și noaptea când nu poți dormi, îl pui în pat frumos, pe priza acolo, bași căștile și tu auzi ca în sala de concert. Și toată lumea doarme în jurul tău și tu cânti la... Dar are zeci de modalități și orchestre, până și mandolina este cu o singură și cor de voci, ce n-am văzut la altele. Cor de voci care îl pui tu, sonorități vocale, când vrei să cânti acompaniat cu niște refrenuri de voci. E foarte interesant. Bine. La Manolia è mia bella nonna, la Manolia è mia bella nonna, la Manolia è mia bella, la Manolia è mia bella nonna, la Manolia è mia bella nonna, la Manolia è mia bella nonna, la mia nonna è Manolia, la mia nonna è Manolia. Și asta vorbești. La mia nonna è Manolia, la mia nonna è Manolia, Și asta, la mia nonna è Manolia, du-te pe tub. la mia nonna è Manolia, Manolia è mia nonna, Manolia è mia nonna, la Manolia è mia nonna, la Manolia è mia nonna. E mai Când ușor nu pe crezi așa, păi da. De ce? Tu poți cânta, de exemplu, o canțonetă super. Dar dacă ai o frază în care să te înșurubezi că nu iese altfel, știi cum o faci. Da, adică prima dată am zis ca și cum aș vorbi, după care am zis, dacă... Nu zic, nu când te-ai gândit așa, ai terminat cu cantul. Cel mai bine e când tehnica teoretică lui Bagea George, care cântă foarte bine. Și apoi să vai, Bagea George, ce frumos cânti dumneavoastră, nu așa e, nu așa e. Dar apoi spune, cum cânti? Deschid gura. Domnule, șezi dumneata acolo și tu ascultă-mă, eu ți-o cânta, apoi vedea dumneata. Da. Bine, vrei să și repeti ceva? Da, hai să
Ai adus o copie sau ai a tău? Nu, ei v-am adus o copie. Ai notat tot ce ai acolo? Da, l-am pus pe o hârtie, că n-am reușit să le scriu pe spate. Hai să facem întâi cu pianul. Bine. Și o să facem... Ce să facem? Ce mai simplu? O sole mio sau ce vrei să faci? Da, o să le Bine. Dar nu facem în tonalitate. O facem în sol sau în fa? E pus o întrebare Hai să căpcană. facem în fa. Că bella cosa la giornata sole, che bella cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo la tempesta, quell'aria Hai să luăm într-un ritm mai alert. che bella cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo una tempesta. Quell'aria fresca parreggiando una festa, che bella cosa una giornata e sole. Bun, până aici. Deci, Che bella cosa una giornata e sole, un'aria serena dopo la tempesta, quell'aria fresca pareggia una festa, che bella cosa una giornata e sole. Mare un sole. dar poți să nu-l concentrezi așa. Nas gura, adică folosește rezonatorii superiori și umpli cu sonurile. Umple l'unica versa. Un sole, oh sole mio, sono pronto a te. Oh sole mio, sono pronto a te, sono pronto a te. Și acum facem, urmă o reluăm. Acum o reluăm de la jumătate și facem deci, tarim pampira, eu, ăsta e un E pe O. Sono pronto a Nu te. e ca O, deci sunt de O. Sono pronto a te. Așa, atenție, nu căutați să tu îl îngroși puțin, el trebuie numai lunecat pe aer, dar vine cu timpul de Sono pronto a te. Sono pronto a te. Nu se zi O! Așa, pentru că e sonoric, sigur. Sono pronto a te. Așa. De ce? În canto clasic nu există A, E, I, O, U. Asta numai când se face dicție la cei care au nevoie de dificultăți de vorbire. Și la jurnaliștii noștri e un imbecilism acum și la radio și mai ales la televiziune. Când aud zicând Köln și ei nu mai spun sau U. München, zic. Köln. Păi sunt Paștele mătii, pe vremuri, acolo era un profesor care cunoștea 4-5 limbi străine, se chema Campbell Vede. Și înainte de fiecare jurnal, toate cuvintele străine erau exersați de către, nu poți tu la un post Se spui așa, de oricum. radio, dar toți.
Toate reclamele astea, ei în loc de mare brânză, deschizi gura pe O și zice deschizi gura pe U și zice și ai München, Köln, mare brânză în lume. Nu, ei zic Köln, Köln. München, zic, nu,